Am luat-o la stânga. Apa, dimineața a fost crescută. Nu de la valul, eu știu să mă uit atent la nivel. Atenția a fost crescută și pe zi a scăzut puțin. Și a luat-o curent de invers. Curentul de invers a oprit și a luat-o să merg. Acest aparat care costă destul de mult. Dă-și pe ăștia cum mă duc cu noi. Acolo, lung. N-am făcut și cu mine. Vizionarul de să-mi mai faci bine acum. Bă, unde bă, că n-ai tu față, bă? Ce nec, mă, eu am fost la 1 centimetru, am fost și eu, ce crezi? Bă, dragă, mă termin, mă. Am ajuns așa de Deci eu te trec aici, tati? Ție ți s-a tras de la 30. Dar știi, ce stă mai bun? Păi, că te poate că e interesant. Uite, cap de Ca să nu-i spargi. Înțeleg că la nici ca să nu-i spargi. Să pregătește ceva. Dă-mă să faci. Cami, ia, până să ne prinzi pe tot, vino cu Adi, Adi, vino cu Cloșul și ăsta. Hai, grasul, hai. Domati, dați-vă mai aproape. Vino cu aia. Domnul Suciu, Vino cu aia. în ce categorie sunteți? Grei, grea, grea. La 25 aici. Las că e divizia pe ei mei. Auzi, adevărata finală e finala ta. Dacă unde o facem? La Bolca. La Acolo am fost cu aia, nu? TV. Ești ce scrie notarul. Dane, ai trebuie să te trec. Mergi să semnezi actele cu spalcău, că să vând-o trenul. Mă strică primul. Prea bine te pune acum eu. Dragule, hai, domnule. Bogdane, că eu vă iau vouă. E notarul aici, la spalcău, că eu vând-o trenul. Am văzut trenul, a cumpărat trenul, hă? În elită? Uite pe aici, bă, cum se privește. Cu marca de 4 metri, dar mă încerc. Bă, chiar dacă nu mă calific, vin sau văd, bă. Era pe acum, luam bine. Ce la mă? Nu, uite-le. Lasă, bă, să mergem la Bă, hai, că ești mai bine. Astăzi a Păi pe ștandului ăla. Mortus. Ce puțin mă la picior? Bă, dar acum am pus să trag, m-am mâncat. 26, 25, 26. Băi, eu tot chiar dacă nu mă calific, nu să văd eu. Dacă tu mai ții. E prea frumos. Băi, prietenii mei, poți să-i las. Ce felicitare, ați făcut bine, iar. Adică tu-i numărul 20. Bă, n-ai rămas.